Zi de mare bucurie astăzi pentru credincioșii care au participat la hramul mănăstirii Putna. Sfânta liturghie a fost săvârșită de înalt preasfințitul Părinte Pimen, arhiepiscopul Sucevei și Rădăuților, împreună cu înalt preasfințitul Părinte Meletie, arhiepiscopul Cernăuțiului și al Bucovinei, înconjurați de un sobor de 56 de preoți și diaconi. Mare este virtutea ascultării, pentru că prin ascultarea sănoșilor, a intrat păcatul în lume. Prin ascultarea Maicii Domnului, primind să fie născătoare Dumnezeu, a venit mântuirea în lume. Viața Maicii Domnului este o viață de taină, ca și împărăția lui Dumnezeu. O simțim, dar nu putem să târguim. Mater Boże, pokazuj drogę, care dă de Bog. Maica Domnului arată drumul care e calea care ne duce spre Dumnezeu. Să smerenie, Aceasta este smerenia. усвідомлення своїх гріхів, недостатків. Când noi recunoaștem păcatele noastre și neajunsurile noastre. Отож, нехай сьогоднішнє свято Fie ca sărbătoarea de astăzi нагадає нам, să ne amintească що nouă ми маємо бути смиренними. că noi trebuie să fim smeriți. Ми маємо смирятися перед Богом і друг перед другом. Noi trebuie ca să ne smerim față de Dumnezeu și unul față de altul. În cadrul Sfintei Liturghii a fost hirotonit un diacon. L-am auzit astăzi pe ierarhul nostru, pe înalt preasfințitul arhiepiscopul, vorbind pentru tineri și a arătat, a spus că oare tinerii noștri pe unde sunt. Și lucrul acesta trebuie ca noi tinerii, ca dumneavoastră tinerii, cei care sunteți tineri, să arătați că sunteți în biserică, că sunteți fii ai bisericii și că sunteți vii și demni. Așa cum ați auzit din cuvântul păstorilor noștri, atât înalt preasfințitul arhiepiscop Pimen, care ne-a vorbit despre ascultare, iar Vlădica Meletie ne-a vorbit despre smerenie. De amândouă aceste virtuți avem nevoie în viața noastră. La finalul Sfintei Liturghii, Părintele Stareț a prezentat volumul Tezaurul Mănăstirii Putna, broderii și țesături, pe care l-a oferit în dar ierarhilor și clericilor prezenți.